Salutare, fraților! Bine vă regăsesc la acest nou episod de Minecraft. Astăzi o să începem o serie nouă de hardcore. Da, hai să ne creăm mapa. O să numească hardcore. Nu știu să scriu hardcore și așa că 64 chunk-uri. Și mi-am descărcat eu aici o de asta hardcore mod. Da. Și un shader. Hai să punem. De ce nu? Și ce mai avem? Hardcore. Trecem plină. Și ca să ne ajută copacii. Cam glass-ul, altceva nu. Glass, ok. Go to the school. Da, stați să vedem. Survival normal. Asta. Și nu pot să pun keep inventory, toate astea. Doar dacă apăs aici, dar nu vreau. Ok, go to the school. Go. Aha. Bun. Și dacă îmi plac episoade de genul, nu uitați să mă like, să vă abonați și o să postez cât mai multe episoade cu hardcore și cu serie de Minecraft. Văd că pe lângă seria aia de Minecraft care Bobo mi-a spus, bă, nu mai face și ceva până să ai succes. Și văd că are cel mai multe vizionări din toate. Seria aia care noi în oraș, m-am mutat în orașul nou, nici nu mai știu cum se numește. Și mie îmi place, bă, n-am ce spune, îmi place, e ok. O să mai postăm din seria aia. Chiar după acesta o să vedeți mai încolo, o să postez o altă Minecraft. O să postăm, nu știu, pe săptămână, nu știu, Minecraft. Ok. Wow! Sunt pe hardcore! Mamă, ce e aici? Bă, ce are? Stați un pic. Stați. Ok, am aflat că mapa era de vină și nu trebuia să bag atâtea shaderi și atâta. Nu trebuia să bag shader, nu trebuia să bag nimic. Și mapa a rămas așa, cum vedeți în fotografie. Și așa că o ștergem, că nu o să ne trebuiască date. Și facem alta, deoarece, bă, vreau să fac această serie. O să punem survival, așa, scriem hardcore, hardcore, nici nu știu cum se numește, dar eu scriu hardcore. Asta, o să-i dăm un bonus chest, deoarece pot și vreau. Și hardcore, doar hardcore. Și, da. Ok, mi s-a oprit și muzica, what the fuck. Ok, go. Să vedem dacă mergem. Dacă îmi plac acesta. Eu m-am îndrăgostit de muzica asta. De la o reclamă. M-am îndrăgostit, am aflat cum se cheamă și mi-am descărcat-o. Foarte super. Go! Și fiți abonați-vă, deoarece o să apară niște episoade cu vărmiu și cu vărmiu mai mic și o să fim pe Minecraft toți împreună și o să fie super tare, o să fie fain, o să fie, nu știu, o să sărim toți în sus de bucurie, deoarece o să fie foarte, foarte distractiv toți așa împreună. Bă, uite, un jungle, fix ce-mi doream, du-te, boss! Ok, nu mai merge dacă apeși de multe ori, trebuie să le strângi. Și eu nu le mai strâng, o să le stau și să vedem. Star. De ce să le mai strâng? Părțile sau mele, de ce nu? De ce mi-apare cu War Game Mode to the Band to Survival? Ok. O să ne situăm să tăiem niște copaci.
Bă, stați un pic, trebuie să ies să-mi pun timber modul. Deci îmi trebuie. Ok, am revenit. Să dăm muzica mai tare, deoarece în episodul ăla am văzut că vorbeam eu prea tare și muzica nu se auzea. Acum muzica e prea tare. Ok. Sper că e bine. Și da, o să fie o conterincă mare când o să fie vârmiu și vârm mai mic, deoarece o să facem o grămadă de chestii, o grămadă și trebuie să vă duceți la dânsul să vă abonați. O să vă las un link în descriere să vă abonați la dânsul. Deci am pus timber modul de aia, uitați-vă. Bum! Și eu sparg 2 copaci de ăștia gigantici și eu sunt bine cu lemne. În ala ne situăm. Bă, nu! Nu cred că mai fac viața așa. Ai, n-a făcut, nu făcut. Go to the school, bitch. Melon e bun. Melon trebuie. Melon să știți că e foarte bun. Trebuie întotdeauna. Mamă, dar aveți fermă aici de melon. Și de foarte bun. O pisică. Ula ia pisica. Mapa îmi pare că rămâne după aia. Dacă o să, nu știu, dacă murim chiar, nu știu ce se întâmplă. Dar mapa o să rămâie. Ok, nu mă supăr de leam. Păi trebuie să găsesc niște oi. Că creeperii aici, nu știu dacă e bună ideea. Ne situăm în copacul ăsta. Dar nu cred că pot să mă sui până sus. Dacă nu, nu știu. Ok, o să-l tăiem pe ăsta. Run away. Dacă nu ies de pe server și... Mamă, ce lag, ce drop frame-uri. Oh my god. Uitați, instant am făcut, nu știu, 2 stacuri de lemn. Bă, un stac jumate. Aproape jumătate. E foarte bine de ce cu lemnă. Mamă, cât melon! Și ne mai trăiască melon. Dacă avem tot așa lemn și nu ne facem un topor, bă. Ok, bam. Uite, ne facem un topor, repede. Și o să prelucrăm lemnul ăsta pe care l-avem, 13. Așa. Și o să începem să ne facem ca un fel de căsuță, deoarece mobii vin foarte repede. Așa, o să începem așa. Frume, o să fac eu AFK. Deoarece nu vreau să mă situez aici, vreau o casă în copac. Dar, dar nu numai în copac. Vreau să fie o casă așa. Și în munte se poate, dacă o să explorăm. Bă, am uitat că sunt pe hardcore. Nu trebuie să mă mai arunc. Ok. Ce mult că nu s-a pornit. Nu! Nu. Asta, bă. Bă, ce lag. Ok, punem de 2 blocuri așa. Până că casa asta este doar așa ca să ne acoperim, deoarece nu avem pat. Imaginați-vă să vă trăiți voi fără pat. Trebuie să scap. Nu știu. Până când aici mă situez. Fac eu. De ce mă rog atâta? Ok, go. Video asta o să fie mai scurt ca de obicei. Nu vreau să-l fac așa lung. Nu vreau.
O să trăim în aer liber. Nu facem așa din toate blocurile astea pe care le avem. Din negru ăsta. Facem o ușă. Crafting. Repede. Ok. Sau 3 uși. Ce nu? Ok, 2 uși de protecție. Ok, eu să stau aici. AFK, logic. Când nu o să am pat. O să stau ca să facă zi. Ok, o să trebuiască... Nu trebuie să trebuiască lemn. Pe lemn aici. Mai am 6. Hai să facem o mină. Facem o mină de ce trebuie, mină trebuie. Nu trebuiască totul. Bun! O să spargem blocurile astea două. După să când o să stau afectat să-mi cadă un creeper în cap, dar nu nimic. Asta e lumina. Bun, cam atât a fost și cu acest episod. Ne vedem data viitoare. La revedere, pa, pa. Sper că vă plac episoade de hardcore. O să facem cât mai multe episoade de hardcore. Ciao, ciao, baby.